Îmi sunt român cu țara în spate, cu graiul și tradiția suflate, peste traiul zilnic de străin, în casă, în limba mea mă închin. Îmi sunt român cu casa în spate, cu doruri multe și deloc strigate, cu mirosuri și gusturi de mamă, ce ajung la mine pe la vamă. Îmi sunt român și azi mă străbate un dor din casa mea din spate. E grea, ușoară, atârnă greu, mi-o port mereu la gâtul meu. Îmi sunt român cu cochilie, țara-mi ține inima vie, că cea e cochilia mea, nu vreau să mă despart de ea. Îmi sunt străin cu crucea în piept, o port sub hainele-mi discret, și când mai e o sărbătoare, mă îmbrac în ei cu splendoare. Îmi sunt român cu casa în spate, îmi port tradiția departe, mă îmbrac în portul românesc, la umbra neamului meu cresc. Îți sunt și eu românul tău, te port în cârcămi și de-i greu, eu nu te dau, tu nu mă da, rămâi o România mea.